Bună, bună! Eu sunt Selecara și azi este o zi foarte importantă din punct de vedere astrologic. Neptun oficial a intrat în Berbec. Neptun este planeta peștilor, guvernatoarea peștilor. A stat în pești timp de 14 ani și s-a încheiat o perioadă karmică. A fost o perioadă de lecții intense pentru noi toți, pentru că fiecare avem pești pe harta natală în unul sau mai multe puncte. Nu stau să intru în detalii astrologice, dar ce trebuie să știm este că Neptun nu a mai fost în Berbec de 151 de ani. Da? A terminat practic toată partea astrologică, a intrat în Berbec, ceea ce e prima zodie, și automat începe o nouă etapă pentru noi toți. Neptun va sta 14 ani în Berbec până în 2039. Va fi o perioadă de noi începuturi pentru noi toți, fiecare pe un aspect al vieții sale, și m-am gândit azi să fac o citire pentru această zi importantă și ce trebuie să știm din partea Universului legat de această importantă zi, ca să zic așa, din punct de vedere astrologic, acest nou început. Avem pe masă 6 cărți, avem 4 cărți principale din tarot și 2 care sunt concluzia. Avem 3 cărți din oracolul numerelor angelice. Iar cărțile de tarot ne spun că urmează o nouă șansă. De asemenea, avem asul de monede, care ne arată o nouă șansă, un nou început plin de prosperitate. E o etapă care începe și care va duce spre ceva pozitiv, da? E un potențial foarte mare pe care îl avem în perioada următoare pentru a aduce ceva nou în viața noastră. Încă o dată luați doar ce rezonează, ce simțiți că este pentru voi, ascultați-vă intuiția. Avem câteva arcane majore, de fapt majoritatea sunt arcane majore, avem 1, 2, 3, 4 arcane majore pe masă, un as și o regină de monede. Cărțile spun că se va face dreptate cu cartea Justiția. Cartea Justiția, care arată ochiul lui Metatron, din punctul meu de vedere, ochiul divinității, ca să zic așa. Se va face dreptate în următoarea perioadă în legătură cu multe situații cu care noi toți ne-am confruntat. Cartea Steaua arată această oportunitate, această șansă care ne este oferită din partea Universului, din partea divinității, pentru a acționa într-o anumită situație sau în anumite situații din viața noastră. Asul de monede arată această oportunitate și acest nou început. Bineînțeles că pentru acest nou început toți trebuie să acționăm într-o oarecare măsură. Da? Trebuie să facem ceva, pentru că, după cum spune și proverbul românesc, Dumnezeu îți dă, dar nu-ți bagă în traistă, da? Deci trebuie să acționăm. Cartea Împărăteasa arată prosperitate, abundență, fertilitate, proiecte care sunt pe cale să se desfășoare, situații care poate încă nu se văd cu ochiul liber, că sunt la început, dar vor veni treptat spre noi. Avem și cartea Judecata, cartea karmelor, se închide o karmă, deci cărțile au fost destul de precise pe treaba asta. Avem de asemenea și regina de monede, care arată prosperitate, abundență și o perioadă destul de benefică. Luna ianuarie, februarie sunt foarte importante pentru această perioadă de timp, pentru această perioadă de evoluție, ca să zic așa. Acest început este destul de important pentru că va trebui să luăm decizii, hotărâri importante pentru o schimbare. Numerele care le avem pentru această perioadă, pentru acest început, sunt cărțile cu numărul 511, care la rândul lui înseamnă 7. Avem cartea 200, care înseamnă 2, de asemenea. Mai avem și 2 și mai avem și 201, care înseamnă de asemenea și 3. Hai să vă citesc pe rând fiecare carte. O să încep cu cartea 511. Cartea 511, care ne dă mesajul putere interioară și spune așa: dezvăluieți potențialul. Îngerii tăi te cheamă să gândești la ceva ce ți este frică să faci
și să iei în considerare să o faci sau să faci acel lucru. E timpul să ai încredere în părțile tale pe care le simți slabe și există energie angelică de susținere de partea ta. Deci îngerii te susțin pe ceea ce vrei tu să faci, doar să acționezi. Reflectă la ceea ce simți că nu poți obține din cauza lipsei de încredere în viață. Dacă vrei să ceri o mărire de salariu, aici sunt câteva exemple, da? Îți consideri o prietenie sau ceva sau vrei să mergi spre o anumită persoană, fă lucrul respectiv. Urmează acel nou curs, da? Acum e momentul să încerci ceva ce până acum ți-a fost frică să o faci sau să încerci. E momentul acțiunii, după cum am și spus, da? În această perioadă urmează acțiunea, mai ales că în februarie pe 17 începe noul an chinezesc Calul de Foc, care la fel arată acțiune. Mai avem și Saturn care iese din Pești pe 14 februarie și intră și el în Berbec. Deci totul ține de acțiune și de a acționa. Bun. Apoi avem a doua carte cu numărul 200. Cartea cu numărul 200 spune mult noroc. Deci este o perioadă foarte norocoasă, da? Iar mesajul este: îți faci propria avere în viață. O faci cu mâinile tale. Ai muncit de greu în viață. Uneori este necesar să te aștepți ca lucrurile bune să iasă la iveală, să iasă la suprafață. Nu doar din mai multă muncă grea. Deci nu este nevoie neapărat să muncești mult pentru a obține mult. Dacă reușești să găsești o oportunitate și să crezi în acea oportunitate că va veni spre tine, da, poți să muncești mai puțin și mai productiv. La asta se referă. Îngerii tăi vor să-ți transmită, să-ți trimită această șansă norocoasă, o mare oportunitate sau un moment de răgaz, dar trebuie să crezi că vine spre tine. Vizualizează ceea ce îți dorești atât de mult, chiar dacă este înfricoșător să recunoști ce este. Stai și reflectează cum va arăta viața când vei obține acel lucru. Și asta e manifestarea. Da? Cartea cu numărul 201, cartea cu numărul 201 se referă la patterns, la anumite modele pe care le ai tu în familia ta, în jurul tău, oamenii cu care tu interacționezi, iar mesajul cărții este: cum faci un lucru este cum faci totul. Îngerii tăi te roagă să-ți analizezi mai atent modelele de comportament și să iei în considerare rolul lor în imaginea de ansamblu. Care sunt lucrurile mici pe care le faci în viața de zi cu zi și care creează valuri mai mari în lumea ta? Scrie un mod în care te simți nemulțumit de viață sau recunoaște-ți-l ție. Reflectă asupra modului în care aceste exemple pot apărea ca un model în alte aspecte ale vieții tale. Deci trebuie să fii atent la familia ta, la oamenii din jurul tău, pentru că automat, de aia se spune că spunem cu cine stai ca să-ți spun cine ești. Da? Trebuie să fim foarte atenți ce oameni avem în jurul nostru. Pentru că, din păcate, se cam ia treaba aia. Dacă stai cu anumite persoane depresive tot timpul, este posibil să devii și tu la un moment dat depresiv și așa mai departe. Deci mai bine să facem și o curățenie în viața noastră, pentru că și despre asta este vorba. O curățenie mai profundă pentru următoarea perioadă. Ce trebuie tu să știi, cea care mă asculți acum, este că urmează o nouă șansă pentru tine, indiferent cum a arătat viața ta până acum. Pentru unii dintre noi sau pentru chiar majoritatea, poate a fost o perioadă de încercări, mai ales în ultimii 3 ani de zile, din 2023 până acum, când Saturn și Neptun au fost în același semn zodiacal, mai exact în Pești.
și totul a fost cam bulversant așa și cam plin de încercări pentru noi toți. Fiecare a avut un anumit aspect al vieții, alții au avut mai puține, alții au avut mai multe, da? Deci nu trebuie să fie neapărat la fel la toată lumea. De-aia spun că multe persoane care au marcaje pe pești, gemeni, săgetător și fecioară, poate au avut mai multe încercări, ca să zic așa, și nu trebuie neapărat să fii zodia, una dintre aceste 4 zodii, poți să ai un marcaj pe harta natală destul de important sau planete predominante. Ce trebuie să facem noi este să acționăm. Să acționăm, să fim oarecum atenți și la felul cum ne comportăm în viața de zi cu zi și ce anume facem pentru a obține ceva. Da? În primul rând trebuie să gândim pozitiv, trebuie să manifesti puțin mental treaba asta, să gândești cum te-ai simți dacă ai obține acel lucru pe care tu ți-l dorești sau acea viață sau acea situație, da? Iar totul va fi bine și vei începe această etapă mult mai ok. Hai să mai vedem totuși o carte. O să împart pachetul în două și voi lua cartea de aici. Hai să vedem ce mesaj are acest tarot, care, by the way, este un tarot drag mie. Vi l-am mai arătat în videouri. Este vorba de Every little thing you do is magic. Foarte frumos, îmi place foarte mult. Cartea pe care am extras-o, ați văzut cum l-am extras, da? Este Asul de Cupe. Asul de Cupe arată un nou început plin de iubire, ceva ce ție îți face sufletul să cânte cu bucurie, te face fericit, fericită. Ceva care îți aduce o vibrație spectaculoasă, care vine din interior, pentru că cupa înseamnă emoția. Împreună cu moneda, mai exact asul de monede, pe care deja l-aveam pe masă, arată emoția și apoi partea fizică, sufletul și fizicul, corpul, da? Pentru că spada înseamnă gând, iar bâta, în general, bâtele înseamnă partea de asta de pasiune, de creativitate și așa mai departe. Ideea este că urmează un nou început și pe planul emoțional sau pentru ceva care pentru tine contează foarte mult sau îți aduce bucurie în sufletul tău. Cu astea fiind spuse, eu vă doresc numai bine, să ne auzim cu bine la următoarea citire și nu uitați, fiți pozitivi, iubiți-vă pe voi pentru a vă putea iubi și alții la rândul lor. Dacă voi nu vă iubiți pe voi, nu au cum ceilalți să simtă același lucru pentru voi. Adică să simtă tot iubire dacă voi nu vă iubiți pe voi. Iubirea de sine este foarte importantă. Numai bine și vă mulțumesc că m-ați ascultat. Pa, pa!